într-un loc încărcat de istorie, într-un peisaj încântător, acolo unde cu secole în urmă răsunau acorduri de vals și opulența era la ea acasă, într-un vechi castel ce a aparținut uneia dintre bogatele familii de grofi din Ardeal, bat acum 85 de inimi ale unor copii uitați de familie, neglijați de societate. Preventorul TBC Ilișua, înființat în 1952, este acum casa unor suflete plăpânte și singure. Au mai rămas 2 unități de acest fel în întreaga țară, uitându-și scopul pe acela de a ocroti pe copiii proveniți din familiile bolnave de TBC. Azi, unitatea are mai mult un rol social, ocrotind copii cu vârste între 3 și 14 ani, care dacă n-ar fi aici, ar fi probabil în stradă. Ironia sorții face ca, în acest loc, unde cândva bogăția se afișa în rochii scumpe de bal și în cristaluri scumpe, azi, datorită unor decizii legislative ciudate sau datorită neglijenței funcționărești, această unitate asimilată unui spital, deși nu tratează nimic, să fie finanțată cu sărăcie din bugetul Casei Județene de Asigurări de Sănătate, cu doar 7,8 lei pe copil și pe zi, mult mai puțin față de cheltuiala cu un deținut din penitenciar. Suma alocată pe copil este de 7,8 lei. Vă dați seama că această sumă este total insuficientă pentru a asigura masa unui copil pentru o zi. Prea puțin le putem oferi dacă nu am avea donațiile și sponsorizările primite de la oameni și de la unele fundații. Copiii din preventorul TBC Ilișua provin din 2 județe, din familii dezorganizate, familii cu grave probleme sociale aflate mult sub pragul acceptat al sărăciei. Unii dintre ei sunt orfani. Copiii aceștia au nevoie de noi. Până când o decizie guvernamentală, o hotărâre de guvern va transforma această unitate într-o unitate de protecție socială, care să poată fi finanțată din mai multe surse, până atunci cele 85 de suflete au nevoie de noi. Au nevoie de mâncare, au nevoie de încălțăminte, au nevoie de pături și perne, au nevoie de cărți și rechizite școlare. Spune-mi un pic de unde ești? Din Cășei. Din Cășei? Da. Te duci acasă în vacanță acum? Da. Da, bravo ție. Și tu de unde ești? Din Triaj. Și? Mă duc acasă de Paște. Te duci acasă de Paști. Și tu de unde ești? Și te duci de Paște acasă? Tu te duci, mă, sau numai frate? În vară mă duc. Tu te duci în vară? E mă la de la gură când vorbești. Mă cheamă deși mă cheamă Costică Tălin Alexandru Andrei. Am Daniel. Și am 10 ani. Bravo ție! Da. Bravo ție! Copiii aceștia au o singură pereche de pantofi încălțată de-a lungul anilor de mai multe picioare. Copiii aceștia se învelesc cu pături croșetate prin bunăvoința unor bunicuțe aflate în scaune cu rotile din Germania. Copiii aceștia rezistă pentru că angajații inimoși nu pleacă cu plasa plină din bucătăria unității, ci vin cu plasa plină de cartofi și ce-or mai fi având prin gospodărie pentru a da gust celor 7,8 lei pe copil și pe zi. Stă în puterea noastră să aducem un zâmbet pe fețele lor. De câte ori roțile unei mașini răsună în curtea unității, câte un suflet gingaș tresare și întreabă: a venit mama? Din păcate, mamele lor nu vin și mare parte din vacanțele școlare și le petrec tot aici. Să le facem o bucurie, ca măcar în vacanțele în care familia îi uită în preventoriu, piciorul cu care lovesc nostalgic o minge de fotbal să fie încălțat cu un pantof întreg.